Finala a fost foarte intensă, un meci foarte bun și nu putea fi o finală reușită dacă nu erau răsturnări de situații. Exact cum a fost și în cazul nostru, după 3-0 am fost egalați 3-3 și deja s-a simțit emoția aceea de finală și credem că am meritat să luăm titlul în acest an. Deci suntem bucuroși pentru toți cei care s-au implicat în acest an, în acest proiect și vreau să dedic această cupă conducătorului nostru, Sârbu Dumitru, pentru că s-a implicat foarte mult. Da, este un nivel amator, însă are 3 echipe în 3 serii și vreau să-l recunosc pentru munca, pentru tot devotamentul pe care îl face pentru acest sport frumos. Așa că suntem bucuroși, mergem să sărbătorim, să ne bucurăm și ne pregătim de următorul campionat. Ce s-a întâmplat la 3-0? Deci adversarii au scos portarul, au introdus un jucător de câmp, au avut un pic de avantaj aici în față prin jucătorul cu care am locuit portarul, însă cred că au fost câteva greșeli care puteam să le evităm. Dar asta e așa cum s-a început, deci nu putea fi o finală dacă nu aveam intrigă până la final. Crezi că absența lui Victor Golovatenko a contat și putea schimba soarta meciului? Nu știu, nu vreau să mă gândesc la jocul adversarilor. Noi am făcut un joc bun, deci cât de mult poate influența un jucător jocul unei echipe, nu știu, însă suntem bucuroși de rezultatul pe care l-am obținut și mulțumim băieților care s-au dedicat. Noi la fel suntem o echipă tânără, într-adevăr, în echipa diversă sunt mai mulți jucători cu experiență. Noi suntem o echipă care, cum am spus-o și în interviul trecut, încă tânără, dar cu ambiții pentru că avem organizarea necesară și credem că vom reuși și în continuare. Ești accidentat. Unde este mai greu? Pe teren sau de pe margine? De fiecare dată, fiecare jucător câte va spune același lucru, este mai greu de pe margine, pentru că în teren dai maxim ce poți, de pe margine doar să susții echipa, mai mult nimic. Sper să mă refac și să ajut și eu echipa în continuare. Mi-aș fi dorit foarte mult să joc astăzi, însă sunt bucuros pentru echipă și mergem mai departe în nou campionat. Sincer, de câte ori ai vrut să intri pe teren asta? De câteva ori când m-a supărat arbitru. Deci cu siguranță noi toți vedem faza diferit, da? Deci când și suntem suporterii propriei echipe. Însă au fost câteva momente în care cred că s-au dat câteva lovituri foarte simple și mai ales la golul 2. A fost o recuperare foarte bună a jucătorului nostru, s-a dat foul și de acolo adversarii au marcat al doilea gol. Și s-a început deja și răsturnarea de scor care am vorbit anterior. Deci au fost câteva momente care cred eu că s-au greșit, dar asta e, deci cu toții greșim și noi jucătorii și arbitrii, așa că mulțumim tuturor care s-au implicat. În primul rând mulțumim și vouă ca conducere și mulțumim și arbitrilor care s-au implicat tot acest campionat, pentru că toți împreună ne facem pasiunea cu plăcere, da? Pentru că este un campionat în care ne bucurăm de fotbal și sunt mulți fotbaliști care după ce își încheie cariera vin aici, este o gură de oxigen pentru noi în fiecare weekend această competiție. Din adversar, pe cine ai remarca? Pentru noi cred că cel mai greu adversar a fost Ecolux, pentru că la fel au avut și au jucători foarte experimentați. Și noi cred că compensăm cu dorința și cu ambiția, pentru că sunt unele meciuri în care se vede că adversarul au un avantaj prin experiența de joc pe care o au. Cu premiile individuale ești de acord sau ai mai remarcat pe cineva? Deci eu aș fi remarcat câțiva jucători din echipa noastră, pentru că au meritat și au punctat atunci când a fost nevoie. Cred că merita, nu știu, până la urmă voi decideți cel mai bine, ați fost la toate meciurile, nu aș putea fi foarte obiectiv aici, mai degrabă aș fi subiectiv, pentru că nu am participat la toate meciurile să văd toți concurenții, însă din echipa noastră, deci cred că îl avem pe Cornel Păvălache, care a jucat foarte bine acest campionat, Vitea Negară, care a fost capitanul nostru și cu siguranță toți jucătorii care au venit, Sergiu Nicolaciuc, deci, nu știu, primii jucători care au ieșit astăzi în teren, practic, sunt campioni, Sergiu, deși mă întreb, sunt campioni, așa că mulțumim antrenorului care și-a pus amprenta și s-a văzut și în organizare, mulțumim lui Dorin Cociban, mulțumim întregii echipe, nu aș vrea să supăr pe cineva care nu l-am remarcat, însă eu cred că jucătorii noștri toți au fost în acest an foarte, foarte buni, deja voi sunteți mai obiectivi la capitolul trofeei.